Salut, astăzi am ajuns la Mac ca să vă arăt ce mi-a luat să mănânc și avem și eu o surpriză. Ia uitați, s-a băgat Grimace Shake în România. Acest produs a fost foarte popular în America în 2023 și astăzi vreau să gustăm din el. Dar mai avem aici niște cartofi și un burger. Și începem cu Grimace Shake. Hai, deci gustăm. Mamă, e cu înghețată și cu fructe de pădure. Mamă, e bun rău. Să scrieți în comentarii dacă ați gustat și voi. Și acum, deci, la Grimace Shake 10 din 10. Cartofii tot 10 din 10. E bun rău. E bun rău. Și burgerul. Ok. Bă, toate 10 din 10. E o masă bună rău. N-aveți idee ce bun e. Ar trebui să am și sos, dar am uitat să iau. Asta o gustăm de Grimace Shake. E bună. Hai mai luăm și din burger. E bun rău. Dați like și subscribe, da? Cam a căzut burgerul așa, dar pune înapoi. Și să scrieți și în comentarii care este restaurantul, adică fast food-ul vostru preferat.